general, produsele pe bază de 2,4-D și dicamba, erbicide hormonale descoperite într-o perioadă destul de timpurie, deci în anii 1950, intrând în producție, se utilizează și astăzi și cu rezultate destul de bune, privind combaterea buruienilor cu frunzălat. Atunci când vrei să le folosești, în primul rând trebuie să-ți cunoști ce spectru de buruieni ai în tarlalele pe care le cultivi. Ele au, în schimb, o serie de restricții. 2,4-D se folosește la temperaturi ceva mai ridicate, deci peste 10-12 grade, pentru ca eficiența să fie bună. Eficiența optimă se obține la temperaturi peste 15 grade, atunci când este absorbită frunză. Discutând plantele, buruienele dicotile sunt distruse în câteva ore, deci este inhibată fotosinteza. Au un rezultat foarte bun pe majoritatea buruienilor dicotile problemă. La o serie de buruieni mai rezistente la 2,4-D, cum ar fi volvura, este folosit erbicidul Dicocur Top, care conține și dicamba, substanța activă care, completată cu 2,4-D, are un spectru de combatere mult mai mare. Noi utilizăm aceste două erbicide atât în culturile de păioase, cât și în cultura de porumb și soi. Decizia de utilizare, în general, se ia în funcție de condițiile climatice ale fiecărui an. Noi facem o serie de aprovizionări stabile pentru cultura de porumb și soi, iar în primăverile care îți permit mai călduroase și când stadiul de dezvoltare al culturii este mai mic și nu sunt precipitații prea multe încât să poți să intri pe teren, folosim și la cultura de grâu. Pentru că la cultura de grâu există o restricție, ele se pot folosi doar până la împăiere. Deci de la 3-4 frunze până la sfârșitul înfrățirii. Depășirea acestui stadiu duce la scăderi de producție. Decidele pe bază de 2,4-D și dicamba au un spectru foarte mare, deci inclusiv Veronica, care a devenit o problemă datorită folosirii triberno-romului la care era rezistentă. Și apoi mai apare și un alt fenomen. Datorită faptului că o parte din buruieni răsar chiar începând din toamnă și în cursul iernii. Deci cu cât intervii mai devreme, cu atât eficacitatea combaterii acestora este mult mai bună.